Ce jucători voi? A, finala? Jucătorii? Sau ce? Nu înțeleg. E Wikipedia, bă. Da, ce vrei? Că am văzut, ne-am văzut echipa noastră acolo. Echipa noastră, da. Dar unde ai dat-o să mă ocupa să vii? Haideți, luați mașina și haideți. Ia mașina, aia fac. O să vin pe stradă, dar nici nu știu unde pula ești. Cum mă bătute? N-ai răbdare, nu? Headshot și două body shot-uri. Headshot și două body shot. Hai la mine să văd. Vezi că vine unul, trece în blocul meu. E aproape. Foarte low, parter, foarte low. E aici, intra și bază. Location. Cum mai anglat? Intră! Rival. Mai e unul aproape. Unul, că am bătut 3. Hai. Luați blocurile la rând. Acolo trebuie să fie. Sigur fuge. Uite, uite casa asta, casa, Dai, casa, Dai că casa. și ne-am Bonaș. Doar vai. O să iasă Unde afară, de ce? Păi ne ține, regi. Ne ține și Nu vreau să. Te Nu țin, vreau te să țin. risc. Dai un molotov acolo, Rich. Îl scot eu acum, zic. Mai ganat. Asta e. Era oprită mașina. Unul, era unul pe motoare, așa tot. Sau doi, nu știu. Ia eu Dacia, aia, că vreau să Trei. fac schimb. Mașina lângă mine? Unde cu ai? Unde e? Mai De la casă, de la casă. Watch out! Pușă în casă, Watch pușă în out. casă, care are mașină. Pușă în Unde casă, dau? Pușă în casă, pușă în casă. Bun, eu vă țin. Watch out! Nu văd nimic? Unul în stânga. Hai, zic, bă. Nu văd nimic în Aici în față. Băgat! Watch out! Revive? Va mașina. Unul în fața mea. Va mașina. Alții, după mine, la finish. Da. E low. S-a oprit în fața mea. Covac. Bravo. Haideți aici, haideți în grapa asta. Nu, eu rămân aici. Până Bine, vine, da. 2 cu 2. Ține muntele. Vai, să avem cu. N-are nici ăsta, nici ăsta. Ba. Pe de ce avem 3 bug-uri aici? Ca să fie bine, să nu fie rău. La casă avem. Bă, dar nu puteți lua ăla. Watch out! Aici e unul Watch altul, cu out. el. Aici. Watch out! Dar suntem acolo, Bă, suntem acolo. player, cred. Unde? Unde aici? La oazul ăla sau nu Păi la știu, oazul ia ăla, ăsta. da, ce cu el acolo? Nu a fost când ai venit tu? Parcă nu. Da, vrei smoke-uri am zis. Watch out! Player? Da, chiar dacă cap la unul. No, hai, face skill-uri. Mamă, că le-am dat la el la Giupercă. Nu vezi Marked a acolo? location. Nu văd acolo, nu văd. Doar dacă avansez puțin. Mă aduce să-l bat pe ăla, e. Nu. Am avansat fără... hate-ul avem acolo, cred că l-a bătut ăla, l-a bătut. Ăla stânga, oazul e mort. Nu, păi, tocmai ce-o dat. Acolo e bună. Acolo vă lua. Se dă zona, fiți pe fază, acolo e liber. Haideți. Hai, Acolo trebuie să luăm neapărat. Dar nu, mai bine acolo pe galbene să dăm cumva. Nu e mort ăla cu aia. Avem? Da, zice și zici tu bine, dar n-avem vision, e. Păi ne oprim cu puțin mai în față. Haideți cu mine. Rod, vedeți că avem la yellow, la casă. Da, știu. Mă duc mai în față. Oameni în open. Acolo. Watch out! Ne punem și bate. Hai.
nebunilor. Puși. Unde? push. Ziceți unde, pușez eu. Push, push, push. Watch out! Țineți, mă duc eu cu Sava. Am murit? Bine, mă, bine acolo, hai să luptăm. De fapt mă duc să iau zona. Eu da, ce aici e. Da. Dă după noi de pe bloc. De pe blocul Nu mare. ne-am dus bine, nu ne-am dus bine. N-avem zona. Poate, bă, în mijlocul drumului. La Nu pot Pădulețul ăla. să pe drumul. acolo, la podul ăla. Uite pe galben dacă ne băgăm. Vezi că ne-ai pus? Unde? La galben. Vrei, poți să te galben. bagi acolo? Hai să puș. Mă duc cu Rishi dacă te poți. Hai să. Vasi, comunică cu noi. Hm? Vezi Ce? Vision? Pe acolo putem să mergem? Nu, stai. O să mă uit. Păi de acolo, mergem și ne dăm smoke-uri în toate. Knock pe... Unde? Pe... Cum îi zice, mă, pe hospital. Intrăm în hospital? Da, intrăm în hospital. Du-i, bă, Hai. mergi, în hospital intrăm. Păi intrăm dacă am vorbit. Hai. Intrageți. Hai să Am dăm venit cu grenade. dreapta. Am venit cu dreapta. Sunt numai 2. Hai unul cu mine. I-a dat și cineva de molotov. Eu am dat. E sus. Sus de tot? Hai. Bravo. Mai unul. Retrage-te. Mâna, Tu pe mâna. acoperiș mai Da, e mai unul, Da. mai unul. Mâna, bă, nu te duc, bă, prostule. Nu mă duc, bă, dau la pe fire. Dă-i, du-te, dă-i revive. Ăla unde Pușat e? instant, cum mi-ai dat revive instant? Revive, sus. Instant. Trebuie pușat. Cred că i-am dat molly. Mai sus? Mai sus până. Își dă kit, își dă kit. Exact. I-am dat knock. Bravo. Nu știu unde e ultimul. E bătute? Da. Hai înapoi, că nu stăm bine. Iau zona. Unde-s cutiile? Ia casele de pe stânga, De pe dreapta, eu zic să Dreapta, iar. Hotărâți-vă în pula calului. Vina mea. Păi, mi s-a negrit telefonul, nu înțeleg de ce. Și mie tot. Dau 2 smoke-uri. Eu o să merg cu mașina. Dau și eu un smoke. Oricum facem refill-ul de aici, nu, Rich? Da. Auzi, asta avea 6 smoke-uri, lutează pe ăsta de la mine dacă... M-am dus cu... dar nu pot să merg cu mașina. Bă, da, am 15 smoke-uri, 15 smoke-uri ca să... Da, le-am luat. Pe toate. Bun, leagă-mi și tu, da? Nu mai am ce. Dar s-a aruncate, puneți mașinile, toate mașinile, eu vin la sfârșit. Ce pis, da, mă, să nu pot scoate mașinile astea, deci. Că uite, cum a venit ca Han. Poți să iei Dacia mea. Acolo, Watch out. acolo, Sava. Marc, unde am dat cash, bă. Ricci cu dreapta e. Dau și acolo, stai acolo cu partea. Am pus în smoke. Pune mașina safe. Aveți nade-uri? Eu am uitat ei de zonă. Nu știu la knock. Unde e, Eu mă, nu tu? te sau? Unul pe blue ăla sus. Pe blue ăla sus. Bă, ce copil ăse? Ce copil handicapat? Mai ai dat și chiarul, să-mi va pula, bă. Da, cum adică? Că am murit de la el, mă, Danoc, Iartă-mă, bine, nu știu ce. Am crezut că vine mai în sezon, am fost obișnuit. Trebuie să avansăm, trebuie să avansăm. Trebuie pușat aia, X, mă. X, Acum panda. sau o să pușeze alții? Nu, acum. Păi mergeți dați nade-uri, Saba are poziție de nade aici. N-am nade. Da, unde? Haideți voi. Unde, Marc, îi dau... Casa e cu etaj. Smocuri în dreapta, la... Se bate, se pe ăștia. Acolo. Watch out! E unul singur în casă sus, e unul singur în casă acolo. E knock unul sus. Nu. E, nu știu dacă sus, dar Nu-i e knock knock, unul. e unul singur în casă Push. sus. Hai, Vezi că avem și pușați. peste drum. Coai, dați unul sus, nu dați? Eu nu fac nimic. Păi da, knock, dacă tu. Pune kill-ul. Vasile, Saba. Rich. Nu, Rich, Saba, avea free kill acolo. Urca sus. O să rămânem în spate. Să nu stăm toți într-o casă. Urca sus e care bă, că nu Lasă-mă. nimeni. Avem în spate, în casa asta. Saba, du-te tu sus, că... Da, am un pas cu aia, nu știu dacă aici.
Nu e aici, nu e aici, casă cealaltă. Haideți doi ăla aici, la asta, că aveți vision mai bune. M-am dus eu sus de tot acolo. Sau pușați... L-ai văzut sau? O să sară gardul, zic eu. Am murit unul în stânga, MT-ul. E unul acolo la colț. Hai col. Marked a location. Unde trage asta? Din smoke. E sus pe acoperiș, Bă, dă! uite cu aia, era unul sus lângă mine. Ți-am zis că aveam cu aia, era unul Dă, căstă. trage Sava în smoke, trage în smoke, în dreapta. Sava în smoke-ul ăla de pe casă. Am dat multe smoke, i-am dat multe smoke. Acolo e, trageți. Deci că a sărit în sus. Pușați, Dai toți, peste, zic dai eu. peste. Rana-i knock. Îmi dau Îl scot, îl îmi dau scot. painkiller. Push, bă. Mai ies doi. XM-ul. Dați-vă kit. Calm. Rich activează. Du-te în față, Rich, du-te în față, că-i bați. Unul... Du-te, Rich. Unul în dreapta, unul în dreapta. Mai e pe cealaltă parte a străzii. Da? Eu zic că aici, în casă. Nu știu, adică. Nu. Dau smoke. Ce faceți ei? Căutați-mă în pula mea. E aici cu aia undeva în casă. Care-i casă, bă? Dar Aici. caută Rich, că oricum îl bateți. E peste drum, e. Ah, stai că mai e unul. Dă pe kituri. Ei, nu ia la sus, e. Sus, Ganu. E aici, Trebuie să fie coaie. sus. Sus pe casa asta. Da, atunci aici. Dar urcați, știi cum se poate urca? Prin spate, prin casa din spate. Da. N-aveți neiduri. Nu. Lutați, e. Sunt o grămadă de 7 oameni aici, e, mos. Uite aici grenade-ul, Sava, vrei să le dai două Da. molotove? Nu gol. O să vină în zona în aproximativ 30 secunde. Cine la mine? Dar te bate ăla după casă, acolo în pula mea. Ba, pula. Coaie, ai să-mi bat pula, de 100 IQ. Ce 100 cu aia? 29. El știe că e pe Ia, casă ăla mărite, și el am stă fără. aici. Bă, hai Dar nu pe mai casă. știu, să vină Era zona în ca- casă, era Eu în eram casă, ca nu la era pe Pămânțiu, casă. eu Eu ți-am eram zis acolo. că e în casă, nu că e în casă. Bă, pula. Băga mea pula că trebuia să iau o granadă să le bag acolo. TeamSpeak. Da, îl pun pe asta. TeamSpeak.